Primarul Marcel Romanescu dă înainte cu scandalul care vizează societatea Paregio. Pentru că șefii unității nu au răspuns la provocările lansate, municipalitatea este hotărâtă să ajungă în instanță. Am avut o discuție cu secretarul municipiului Târgu Jiu și cu juriștii în cadrul primăriei municipiului Târgu Jiu. Ne gândim foarte serios, după o discuție pe care o vom avea cu asociațiile de locatari din municipiul Târgu Jiu, să acționăm în instanță societatea Paregio pentru acele creșteri de tarife pe care le-a impus cetățenilor municipiului Târgu Jiu. După părerea noastră, societatea Paregio, înainte de a transmite acele somații, acele adrese către asociațiile de proprietari, trebuia să ia și o hotărâre în Consiliul Local. Adică Consiliul Local trebuia să aprobe noile tarife pentru apă și canal la cetățenii din Târgu Jiu. Voi avea o discuție în primul rând cu aparatul nostru juridic, după care voi avea o discuție cu asociațiile de proprietari pentru găsirea unei soluții. Mărul discordiei dintre cele două conduceri este legat de noile modificări care vizează plata apei pluviale de pe raza orașului.